Doamne, înainte de a adormi, mă rog să-mi acorzi liniște și pace în suflet. Îți mulțumesc pentru toate binecuvântările pe care mi le-ai dăruit în această zi și pentru protecția ta constantă. Îți cer iertare pentru orice greșeală pe care am făcut-o astăzi și îți cer să mă ajut să fiu o persoană mai bună în ziua de mâine. Te rog să-mi luminezi calea și să-mi oferi înțelepciunea necesară pentru a lua decizii corecte și înțelepte. Îți încredințez pe cei dragi mie și pe toți cei care au nevoie de ajutorul tău. Te rog să-i protejezi și să-i binecuvântezi în fiecare zi. Îți cer să veghezi asupra familiilor noastre și să ne aduci împreună în armonie și iubire. Îți mulțumesc pentru noaptea care vine și pentru odihna pe care mi-o vei oferi. Te rog să mă aduci vise liniștite și să mă trezești în siguranță dimineața următoare. Îți încredințez viața mea și toate grijile mele. Te rog să mă călăuzești și să mă ajuți să trăiesc în conformitate cu voia ta. Îți mulțumesc pentru iubirea și mila ta neîncetată. În numele lui Iisus Hristos. Amin.